Ăsta cred că este cel mai mișto BMW pe care am pus mâna vreodată până acum. Deși am avut pe mână M-uri, am condus motoare puternice, resoftate, modele celebre, să spunem așa. Dar ăsta mi se pare cel mai pe gustul meu. Țineți voi minte concursurile alea de Miss cu cea mai frumoasă femeie din lume, cea mai frumoasă dintre alea cunoscute, că adevăratele frumuseți sunt într-o zi caldă ca asta în metrou, când lumea are treabă, are lucruri pe cap, dar atunci frumusețea e cea mai mișto, pentru că e neplănuită. Și de multe ori trece neobservată și ăsta este și farmecul. Deci nu există cea mai frumoasă femeie din lume, pentru că în toate poți să găsești o frumusețe. Valabil și din punctul de vedere sau din perspectiva unei femei, când vine vorba despre un bărbat sau când e vorba ca unii bărbați să se placă între ei sau ca unele femei să se placă între ele, că e o lume liberă și fiecare face ce vrea. Important e să fim discreți și să nu deranjăm pe alții. Și exact genul ăsta de atitudine poate fi, să zic așa, extrapolată la această mașină. Prin această meserie credeam eu că am văzut cele mai mișto mașini, că am condus cele mai puternice mașini, că am văzut cele mai frumoase și interesante mașini. Și iată că soarta mi-a dovedit contrarul. Pentru că ăsta cred că este cel mai mișto BMW pe care am pus mâna vreodată până acum. Deși am avut pe mână M-uri, am condus motoare puternice, resoftate, modele celebre, să spunem așa. Dar ăsta mi se pare cel mai pe gustul meu. Pentru că este o configurație nu că rară, extrem de rară. Vei găsi câteva la vânzare pe site-urile din Europa, acolo de unde și provine această mașină, pentru că a fost luată din Germania. Și de ce zic că este extrem de rară? Păi, în primul rând, lăsând la o parte aspectul, care e unul relativ neconvențional, pentru că, în general, aceste mașini sunt făcute destul de fără gust. Adică niște jante nepotrivite, nu au o estetică bună pe partea de vopsea. Aș putea să rezum chestia asta cu nu sunt îngrijite. Marea lor majoritate sunt dieseluri neîntreținute de 2 litri, care au diverse praguri de putere între 120 și vreo 204 cai. Interesante în felul lor la condus, dar nu atât de interesante pe cât aceasta, pentru că sub capotă stă un motor de 3 litri benzină aspirat. Și ce este mai rar e că acest motor e împerecheat cu o transmisie manuală. Tracțiune spate, diferențial Torsen adăugat opțional, niște suspensii Bilstein schimbate, niște jante puse cu bun gust. Mașina este puțin coborâtă și este the absolute driver's car când vine vorba de BMW. Am avut M3 pe mână, E93 decapotabil, am avut un G80 nou, am avut un M4 care e o serie oarecum similară cu cele 3. Dar parcă nu sunt ca ăsta, pentru că ăsta este făcut în anii aia când lucrurile erau făcute sincer. M-urile sunt niște mașini care și epatează, au foarte multă componentă din asta de statut social. Sunt niște mașini scumpe, au o anumită stridență în felul în care arată și cumva foarte mulți le iau pentru că li se pare lor că transmit ceva, fără să le conducă exact așa cum au fost gândite. Sunt ferm convins că în America foarte multe Honda S2000 sau BMW-uri E93 M3 sunt luate pur și simplu pentru că sunt cabrio. Și foarte mulți oameni merg cu ele pe auto, în drive, fără niciun fel de intensitate. Și abia când le vând și vine cineva să facă test drive-ul pentru a le cumpăra și sunt conduși în dreapta așa cum ar trebui, precum ar fi fost furate, își dau și ei seama cam ce poate o asemenea mașină. Așa că, cu părere de rău, spun că multe din acele mașini au o anumită tristețe în jurul lor, prin faptul că nu sunt apreciate la adevăratul potențial. Ăsta însă este un sleeper. Este o mașină de 265 de cai, 380 ceva de Nm, tracțiune spate, cutie manuală cu trepte scurte și este făcută pentru drumurile din zona Brașov, pe care o să și fac test drive-ul acestei mașini. Nu credeam că o să ajung să văd o asemenea mașină și este rară și pentru că configurația mașinii a avut niște limitări, în ideea în care aceasta nu e cea mai puternică versiune. E87-le, ca format generic 4 uși hatchback, a avut niște derivate, care au fost, de exemplu, hatchback cu 2 uși, cu 3 uși de fapt, scurt. Au fost sedanuri cu 2 uși, au fost decapotabile cu 2 uși. Și doar unele dintre ele aveau anumite configurații de motor. De exemplu, aceste motoare aspirate N52B30, care aveau
indicativ 125 sau 130, cum este acesta, au fost doar pe hatch-uri. Sedanurile, de exemplu, au primit motoarele N54 și N55, am prezentat și unele din acelea, și decapotabil și cupe, care sunt făcute cu motoare turbo. Mai intense decât asta la accelerație, dar nu mi se pare că au același antrenament pe partea de condus. Nu sunt antrenante, pentru că sunt automate în general, motorul ăla trage pe toată plaja, e făcut așa să o conduci, tu să asiști de fapt conducerea, precum un operator de tractor sau combină. Asta însă este o mașină care penalizează, pentru că derapează ușor, are niște frâne bune, este o mașină simplă la care totul e centrat pe poziția de condus și dacă nu schimbi viteza impecabil, scutură. Trebuie să faci potrivire de turație când ai inferioară, trebuie să o conduci hotărât. Și e o mașină care totuși se conduce ușor. E un 6 în linie, e perfect echilibrat. Chiar dacă are niște consumuri mai mari, sunetul este absolut demențial. Și cred că parte din plăcerea sunetului vine de la sistemul de galerie DISA pe 3 trepte, cu ajutorul a 2 clapete care face practic 3 profile volumetrice ale galerii în funcție de regimul de turație. Deși n-a fost cel mai fiabil motor BMW, este unul din ultimele aspirate și are niște tehnică foarte interesantă pe care o să o detaliez la partea de sub capotă. Am mai prezentat formatul acesta de mașină și nu o să intru din nou în acel detaliu pentru că regăsiți pe canal și versiuni cu motoare turbo și cu motoare aspirate și dieseluri și o decapotabile unde am zis povestea modelului. El practic este o clonă de serie 3 mai scurtă, pentru că are același sistem de suspensii cu 2 bascule inferioare plus turelă McPherson pe față și 5 brațe pe spate, în general majoritatea componentelor fiind din aluminiu. Au fost doar tracțiune spate, motoare diesel doar de 2 litri codificate pe diverse trepte de putere și benzinarele au fost destul de variate, pentru că au versiuni de 1.6 și 2 litri aspirate, cu injecție directă sau multipunct, cu sistem Valvetronic sau fără, cu puteri în general între 115 și până pe la vreo 170 de cai. Au existat însă și variantele astea de 3 litri aspirate care aveau o putere de vreo 218, 221 sau 265 de cai, cum e cazul acestui model de față, și alea turbate de 3 litri care produceau peste 300 de cai. Au fost și versiuni 1M Coupe care aveau motoarele N54 cu 2 turbine și niște versiuni M135 cu N55-ul de aproximativ 306, 326 de cai până pe la vreo 330 un pic, cred că avea cel mai mult model. Cutiile automate au fost ori ZF6HP, ori GM6L45, care este o cutie cu structură identică, cu pinioane Ravigno, cu set Le Pelletier, adică un pinion Ravigno care înseamnă 2 sori de dimensiuni diferite cuplate în același format de pinion, plus un setup planetar simplu. 6 trepte convențional. În general, motoarele astea, 1.2.5i, 1.2.8i, 1.3.0i, au avut cutiile americane, GM6L45, chestie care s-a întâmplat și pe E60, de exemplu. Toate celelalte au avut ZF-uri. Iar cutiile manuale, din câte mi-aduc aminte, unele dintre ele au fost Getrag, altele au fost ZF. Asta are și un short shifter montat și este mai mare plăcerea să mesteci în ea, mai ales că este o cutie scurtă care presupune niște accelerații foarte hotărâte în toate treptele. E un motor foarte liniar, care însă are niște tonalități vocale foarte interesante și a fost unic în segmentul său, ca mașină, unică, pentru că a fost singurul hatch compact sau singura mașină compactă din categoria asta cu motor longitudinal și tracțiune spate. Și era făcută când normele de poluare nu erau atât de stricte ca acum, nu erau atâtea probleme economice, mașina este din 2006, e făcută până în criză și este o mașină oricum simplă. Are o climatizare, un ecran, niște scaune reglabile mecanic și restul mecanic este complet analog. Servodirecție hidraulică cu cutie manuală, 3 pedale și un motor aspirat strajnic. Și asta mă face să cred că dintre toate BMW-urile pe care le-am condus este cel mai nuanțat, că intensitatea accelerației va fi întotdeauna superioară la un motor turbo sau la cine știe ce motor aspirat modificat, cu 1 miliard de cai, linie dreaptă, launch control. Nu aia înseamnă o mașină. Aici, pe drumurile astea virajate, descoperi cu adevărat această mașină și îți dai seama ce mișto e să asculți vibrațiile acelea care sunt auditiv generate în cabină, când ții, de exemplu, treapta a treia de la un
60 la 120 pe virajele astea, ascultând rezonanța galeriilor, timbrul metalic al evacuării, o chestie care nu poate fi emulată de un sistem audio în partea de interior. Și sper să regăsiți și voi plăcerea acestui sunet în partea de test drive. Acum o să trecem la partea de sub capotă pentru că e un motor destul de interesant. Practic, seria de motoare aspirate BMW are o tradiție mult mai mare decât alea turbo. Pentru cine nu știe însă, printre lunga serie de motoare aspirate, undeva prin anii 80, s-au strecurat niște 6 în linie turbo din familia M30, care se numeau la acea vreme BMW 745i, dar care nu avea 4,5 litri, ci avea 3,3 litri și era făcut cu un sistem din acesta de alimentare prin turbină. Și treaba asta este foarte interesantă pentru că în rest ei au avut M20 6-le mic, M30 6-le mare, derivatele acelea M88, S38, au mai fost niște motoare M38 parcă s-au numit, care erau niște derivate, practic un bloc de la unul cu chiulasă de la celălalt, unele aveau distribuție pe curea, altele pe lanț, întotdeauna un singur arbore cu came. Și M50 a fost primul motor cu 2 arbori cu came. A avut un derivat tehnic, o variantă de S, adică model din acela M, și variantele M52 care au avut și un technical update, ce a schimbat blocul de la fontă la aluminiu și au apărut și diverse probleme. Pe urmă a continuat seria cu M54, care deja preluase sistemul dublu Vanos de la M52 TU, dar care a venit cu un sistem din acesta mai rafinat pe partea de distribuție, pe structură. Era un motor closed deck din aluminiu și e interesant că continuatorul acelui motor, de exemplu un S54 sau S58, sunt derivate mai mult din M54 decât din astea moderne din punct de vedere al structurii, pentru că unele au 2996 de centimetri cub, altele au 2979. Acest motor are cursa alezaj 85 cu 88, nu are 84 cu 89,6 sau 84 cu 90 cât au dieselurile. Și în esență acest motor este o prelungire a celui de 4 cilindri în linie N46, care avea Valvetronic, dublu Vanos, dar nu avea injecție directă. N45 a fost o variantă care nu avea nici injecție directă, nici Valvetronic. Și e interesant de văzut că practic le-au făcut modular. Serii de 4 cilindri, care nu au fost foarte reușite, cu 1 sau 2 arbori cu came, și serii din acestea de 6 cilindri în linie. Și practic N52 și N53 sunt o ramură specială a motoarelor BMW. Și asta pentru că, pe lângă faptul că sunt ultimele aspirate 6 în linie pe care le-au produs, sunt niște motoare cu o construcție foarte interesantă, cu un bloc exterior de magneziu și o carcasă interioară de aluminiu și chiulasă de aluminiu, cu sistem Vanos dublu și Valvetronic cu injecție multipunct pe N52, iar N53 avea injecție directă, dar nu avea Valvetronic, avea clapetă convențională de accelerație, așa cum are și acest motor, dar o folosește ca rezervă și o să explic la partea de sub capotă de ce. Au făcut magneziu în el ca să fie ușor. Problema e că magneziu este un metal pretențios, este un metal de bază și asta înseamnă că în cadrul alăturării lui cu un metal nobil, când trece conductivitatea electrică prin ele, apare un fenomen de transfer de materie și se dezintegrează și mai apare problema oxidării. Și chestia asta este accentuată de faptul că magneziu nu suportă montarea unor fileturi clasice și nu este un material ușor pentru o structură, să zic așa, de torsiune. Și atunci orice montură de materiale și transfer din ăsta de energie se face prin interpunere cu aluminiu și de asta toate șuruburile pentru aceste motoare sunt gândite să intre în aluminiu, nu în magneziu, și de asemenea trebuie să existe o anume conductivitate electrică pe alocuri și o izolare pe altă parte. De asemenea au fost niște probleme pe partea de răcire, pompele de apă fiind electrice, și în felul lor sunt niște motoare foarte speciale din punct de vedere tehnic, dar au aceleași metehne cu sistemul Valvetronic, cu vanosul dublu, scurgeri de ulei peste tot pe unde poate să curgă, prin faptul că merg foarte fierbinte și că au probleme la pompele de apă care ocazional nu funcționează. Motorul acesta are antigelul la mult peste 100 de grade în majoritatea situațiilor, deși termostatul controlat electronic poate să deschidă și la 80 de grade, dar în situații foarte rare. Și asta înseamnă că orice nu-i metal și este plastic sau cauciuc, devine casant. Și implicit apar foarte multe probleme de etanșeitate, scurgeri de ulei, scurgeri de antigel, probleme cu sistemul PCV. Dar dacă
dacă îl întreții și dacă nu e varianta de 2,5 în general, care dacă n-a fost întreținută poate avea un apetit de ulei crunt, rămâne un motor foarte mișto pe partea de condus. Toate consumă ulei pentru că au cămăși de alusil, nu sunt ce trebuie în raport cu căldura. Uleiurile în general n-au fost schimbate la timp și lumea le ținea 2 ani 30.000 în loc să le schimbe la 2 luni și 5.000 de kilometri sau, depinde de situație, că foarte puține sunt într-o stare optimă cum este acesta, dar dacă ți-asumi să-l repari, să ai grijă de el, este o motorizare minunată prin sunet. Și în rest sunt niște mașini cu problemele clasice uzuale pe care le-am mai văzut pe aceste mașini. Rugină la ștergătorul din spate la haion, mătuirea oglinzilor cu sistem heliomat, farurile devin și ele destul de opace, anumite bucșe cu probleme, cablurile de la iale, cablu de la capotă, cablu de masă, pompele de servo, curelele de accesorii, mai ales cu foliile ale celea de pe partea de arbore cotit care conectează cureaua și o antrenează de fapt, alternatoarele care stau în temperatură, aceste pompe de apă, motorașul de Valvetronic, probleme diverse de etanșeitate, scurgeri de ulei. Astea sunt și pe fondul că e BMW și că sunt niște probleme tradiționale, dar și că sunt niște mașini peste care a trecut timpul nu tocmai ok. Însă mă bucur să spun că nu este cazul acestei mașini. Și pentru alte detalii tehnice strict prozaice despre această versiune, mai bine vedeți celelalte prezentări. Că acum vreau să deschid capota să vă arăt un pic acest motor, interiorul și mai ales o probă de drum undeva pe traseul care duce într-un final către Cheia Vălenii de Munte. Aici avem parte din motorul de 6 în linie, pentru că se văd numai 4 trasee de admisie, restul sunt în spate. Și asta pentru că BMW are 2 axe pe care le respectă întotdeauna când vine vorba de motoare. În primul rând înclina pe o parte la 20 de grade și chestia asta o face de 10 de ani și motorul cât mai în spate. Și de asta dacă deschizi capota unui 4 în linie, fie benzină, fie diesel, vei observa că e foarte mult spațiu în față. Acel spațiu, în cazul de față, e ocupat de extra 2 cilindri. Și acest motor se numește N52B30A. Este o variantă a motorului care dezvoltă 265 de cai și vreo 381 de Nm parcă. În cea mai slabă formă, dacă țin bine minte, motorul ăsta la 2.5 cilindre are 218 cai. Și există și variante de 3 litri și 218 cai, 2 tipuri de cilindre, 2.5 și 3.0 și puterile sunt de la 218 la 272 de cai, cumva împărțite pe alocuri și cu motorul N53, a cărui diferență este exact ca între, de exemplu, N46 și N43, adică unele au injecție directă, dar n-au Valvetronic și altele au injecție multipunct, dar au Valvetronic. Și e de observat la el că față de oricare alt motor, fie 4, fie 6, fie V8, are această construcție cu un bloc compus, care este dintr-un aliaj exterior de magneziu și o carcasă interioară de aluminiu. Exact cum am menționat în partea de intro, este imposibil să folosești magneziu ca element structural în care să intre fileturi de șuruburi și să aibă și conductivitate electrică. Așa că pentru a-l ușura față de vechile modele, au ales să facă o carcasă ușoară de magneziu, însă structura internă, unde vin de exemplu cuzineții prinși, care au 6 puncte de prindere, au un sistem din ăsta de forjare a capacelor cuzineților, sunt din oțel și un tratament special pentru toate suprafețele alea de fricțiune. Acolo e aluminiu și aluminiu este rezistent, nu e la fel de ușor ca magneziu, nu e nici la fel de rezistent, dar cumva cumulul acestor materiale lui BMW i-a dat destul de bine și a ieșit un motor interesant, dar care pe partea asta e sensibil, adică el nu poate fi conuit suplimentar pentru că acest strat specific de alusil nu poate fi modificat, însă poate fi planat blocul, de exemplu, sau chiulasa. Chiulasa este din aluminiu și pentru că e un motor cu injecție multipunct, nu are niciun raport de compresie foarte mare, însă, la fel ca și N53, din motive diferite, însă nu prea are vacuum în admisie. Și asta pentru că ăsta, având Valvetronic, tu când apeși pedala de accelerație, tu controlezi cât de adânc se duce supapa de admisie. Între 0,18 mm la relanti și 9,8 mm la blană. Și chestia asta se face cu un motor electric situat în zona aia de mijloc, care vine montat peste capacul motor, care este tot din magneziu, dar pe aceeași regulă șuruburile de filet intră într-o structură de aluminiu și trebuie schimbate la fiecare demontare. Acel
arbore excentric interpus între arborele cu came și capătul supapelor modifică adâncimea de lucru a supapelor și nu prea are vacuum în admisie. La injecție directă, pentru că în general motorul merge cu clapeta deschisă pentru că gestiunea turației se face din injectoare, chiar dacă nu are acel Valvetronic, neavând vacuum în admisie la fel ca acesta, ambele necesită pompe de vacuum și ele sunt prezente pe distribuție, nu pe arborele cu came, așa cum se întâmplă la alte motoare. Distribuția este cu două lanțuri. Există un lanț cu traseu triunghiular în partea inferioară, pleacă de la arbore, se duce peste pompa de ulei, care are control pe debit variabil, însă nu cu solenoid, ci pe bază de presiune, adică se autoreglează singură mecanic. Și după aceea, lanțul continuă peste un pinion intermediar, care în cazul de față antrenează acea pompă de vacuum. Și în cazul celui cu injecție directă, antrenează și pompa de injecție, care n-a fost una foarte fericită din punct de vedere a fiabilității. Acel lanț este deci pentru segmentul inferior și în partea superioară un lanț pleacă de la arbore și trece peste cei doi arbori cu came, unde există în față cele două variatoare de distribuție care au supapă solenoid externă. E un model de Vanos mai nou decât ce a fost pe M54, adică reglajul ăsta nu se obține dintr-un piston care face așa, ci direct din rotorul acela cu palete. Iar partea de galerie de admisie este una interesantă. Este o galerie DISA care are două clapete electrice înăuntru, spre deosebire de M54 care le avea pneumatice. Practic, ce vedeți voi sus aici sunt traseele scurte de admisie și de desubt există încă o subgalerie. Și ai o clapetă în partea din față și o clapetă în partea din spate pe acea subgalerie. Și în momentul în care ai un regim cu minte de turație, ambele clapete sunt închise. După ce accelerezi mai tare motorul, se deschide clapeta din față și după aia se deschide și cea din spate. Și practic ai ambele clapete închise, prima situație, una din clapete deschisă și cealaltă închisă, a doua situație, ambele clapete deschise, a treia situație. Deci se numește 3-stage DISA, galerie DISA pe 3 etape. Și la intrarea în galeria de admisie există totuși o clapetă de accelerație, care însă este folosită doar la pornirile la rece. Este folosită să facă vacuum parțial pentru a trage gazele de Carter din bloc și vaporii de benzină din rezervor, din canistra aceea de carbon, și în caz de avarie, că se mai întâmplă ca sistemul Valvetronic să nu meargă. Am făcut un episod separat despre acest sistem în care am explicat problema lui. Are o uzură foarte mare pentru că atât pinionul cât și roata melcată sunt făcute dintr-un material de aceeași duritate și asta înseamnă că se uzează ambele și e destul de complex de reparat. Rușii au făcut o adaptare cu o roată întreagă, nu cu una semilună, care semicer de fapt, care vine cu un material mai dur decât roata melcată și implicit se strică doar partea de la motoraș și e mai ușor de înlocuit. Galeriile de evacuare sunt duble, adică ai cilindrii 1, 2, 3 cu o galerie, cilindrii 4, 5, 6 cu o altă galerie. Este un fel de, să zic, 6, 3, 1, cum ar veni. O galerie care elimină legăturile dintre cilindri, în sensul în care un cilindru care e pe ciclu de evacuare nu poate să otrăvească alt piston care este pe traseul de admisie și în felul acesta ai efectul ăla de purjare a gazelor, care este unul mult mai ok. Pompa de apă a acestui motor nu se află pe cureaua de accesorii pentru că este electrică, la fel ca la N53 și la fel ca la anumite motoare în 4 în linie, inclusiv urmașe, care sunt cele turbo N20. Din păcate, pompa aia se cam strică și are o mare mențiune la reparație. Când le dați jos, dacă vreți să faceți ceva cu ele, să le optimizați, nu să le schimbați, ci să umblați la motor, neapărat să păstrați antigel în pompă și să o rotiți la mână să vă asigurați că are antigel în interior, pentru că dacă merge în gol se va arde. Pompa consumă 400 de W în loc de 2 kW cât e una pe curea și pe cureaua de accesorii avem pompă de servo, pentru că este pre-facelift mașina și nu are servo electric, compresor de aer condiționat și alternator cu funcție din aceea de ambreiaj, care fuge, să zic așa, în decelerare. Și mai are un modul sensibil pe partea de evacuare gaze Carter, care este undeva de desubt, acolo nu se vede în momentul ăsta, și ăla este încălzit electric ca să nu înghețe, dar ar trebui periodic schimbat. Deci vacuumul de la frâne este realizat de această pompă pe care am arătat-o mai devreme. Sistemul de injecție este multipunct, are bobine individuale pentru bujii și în general e un motor care necesită atenție pe partea de garnituri de la temperatura înaltă, cureaua de accesorii schimbată periodic, grijă mare la fileturile astea, trebuie neapărat schimbate șuruburile de aluminiu, pentru că sunt din acestea cu pretensionare care se întind. Ele sunt
cu deformare și asta înseamnă că sunt one time use only, cum se spune în engleză, și în general tot ce înseamnă galerii, toată partea asta de o-ringuri de etanșare sunt treburi care ar trebui verificate de-a lungul timpului. Ăsta este motorul, zic eu că e un motor care, chiar dacă are construcția asta complexă cu cămăși de alusil, cu segmenți care n-au fost cei mai groși, ar fi de evitat dacă se poate motorul de 2.5. Ăsta de 3.0 a avut segmenții mai groși și deși și ăsta are un consum de ulei, nu e niciun caz la fel de mare ca ăla de la 2.5. Chiar e o mașină făcută cu gust, îmi place faptul că e slipper și are niște potriveli frumoase, adică jantele sunt lucioase. Nu par a fi niște jante de BMW, cred că sunt într-un stil apropiat, au fost însă păstrate capacele și acel negru lucios merge cu negru de pe capacele oglinzilor, de pe stâlpii montanților din zona centrală de la uși și e slipper, tu nu-ți dai seama ce știe. Pentru că dacă nu te uiți la discurile de frână și la ecartament și de la faptul că nu are distanțiere, e o mașină care e mai lată, de la faptul că e puțin lăsată de la suspensie și că are o evacuare foarte potrivită pentru acest motor, pentru că e un motor analog și atunci îi trebuie volum în evacuare ca să poată să se audă. Cred că mulți îmi dați dreptate când spun că unele BMW-uri sunt prea cuminți la sunet și asta vine de la niște evacuări temperate. N-au clapete, sunt pur și simplu niște evacuări puse. Și culoarea este de asemenea un albastru din ăsta adânc, așa metalizat. Iar după gust, da, mașina putea fi aleasă să fie decapotabilă, sedan, hatchback în 5 sau 3 uși. Mi se pare că ăsta este ce trebuie. Cel mai frumos, da, cred că va rămâne acel cupe în 2 uși, doar că ăla nu a avut aceste motorizări, le-a avut pe cele turbo, unii ar spune că sunt mult mai interesante, că sunt puternice. Doar că realmente ăsta este un BMW foarte, foarte rar, pentru că ori le găsești automate, ori sunt diesel, ori sunt turbo și din nou automate, nu manuale. Sunt prea grele, prea bine echipate, nu sunt ce trebuie, se depărtează de la această esență și M-urile 3, de exemplu, au fost niște mașini de asemenea cu DCT. Nu le găseai manuale atât de des și sunt foarte mișto, nimic de zis, doar că sunt mai dese decât asta. Și asta mi se pare că are un factor wow mult mai mișto. Are și pachetul lemn cu bara aceasta specifică, doar că înțeleg că mașina la un moment dat a avut altă bară și a fost bușită, așa a venit ea, nu a avut neapărat o problemă. Aici putem vedea una din micile probleme și anume că lichidul de parbriz este stropit prin interiorul mecanismului de ștergător și evident că asta înseamnă că poate să intre în cutia de viteze reductor de la acel motoraș și ocazional apare rugină pe aici sau se blochează efectiv ștergătorul. Se poate demonta, se curăță, nu e o problemă. Un portbagaj pe care sunt invidios, pe clasa asta mi se pare că e foarte voluminos, are lipsă roată de rezervă, deci are mai mult spațiu în partea aceasta de aici. Chiar dacă mașina totuși e tracțiune spate și are un diferențial care aici a fost modificat, a fost montat un LSD. Și în general tind să cred că diferențialul acesta aftermarket este mult mai bun decât unul de BMW pentru că nu curge. Dar rămân problemele clasice de cardan, care poate să mai aibă bătaie pe bucșa respectivă. Știm cu toții ce înseamnă o mașină cu tracțiune spate, bucșăraie, toate cele. Nu e o mașină spațioasă în spate cel puțin, pentru că fiind cu motorul pe lung, are destul de puțin spațiu în zona asta de banchete, dar trebuie să recunosc că s-a păstrat foarte bine. Nu e o mașină muncită, chiar dacă are aproape 250.000 de kilometri, însă ne putem uita la cum arată vopseaua, chederele, chiar arată foarte bine mașina. A trecut timpul cum trebuie peste ea, nu zice nimeni să fie perfectă. Tapiseria mi se pare într-o configurație mai rară, pentru că este cu un tip din acesta interesant de textil plus o laterală mai de piele sintetică așa și în spate nu pot să zic că încap foarte bine, pentru că e o mașină cu plafon lăsat, cu o tăietură destul de mare la partea asta de intrare și da, cam așa stai eu cu scaunul, reglat ca pentru mine. Deci din nou în spate nu va fi spațioasă și cine are mașina asta știe la ce mă refer. Dar o iei ca să stai aici, așa că acolo ne vom muta curând. Mașina mai are niște adăugări interesante pe partea de interior. Are câteva elemente din Alcantara, care e un fel de piele sintetică. Eram eu curios de o chestie dacă scrie. Da, zice că funcționează pe toate tipurile de benzină, deci nu cere neapărat de 98, pentru că nu-i cu injecție directă, nu are raport mare de compresie. Anumite Volkswagen-uri din perioada aia cereau. N-are cel mai frumos design pe colorit, dar nu contează că tu nu apuci să vezi interiorul ăsta pentru că te uiți pe geam. Spații de depozitare iar nu prea are, destul de îngustă fațeta asta de ușă. Personal nu sunt un fan al reglajului de înălțime la generațiile astea de mașini, pentru că dacă
vrei să cobori scaunul, trebuie să țopăi în el. Nu are un mecanism din ăsta cu manetă clasică, în care dai câteva împingeri să cobori, câteva trageri să se ridice. Nu. Tragi de manetă și te țopăi în scaun. Adică, de exemplu, o fată de 40 de kg nu o să poată să-și regleze scaunul ăsta, ok? Ce e însă mișto la ele este că au un reglaj din acesta de leagăn, adică ele se pot regla așa, perna se extinde, au inclusiv reglaj electric pe lobii lateral, sunt niște scaune sport. Materialele sunt bune la interior și îmi place că e un plastic mat, care, chiar dacă îmbătrânește, nu-și schimbă textura și arată, unii ar spune că arată deja îmbătrânit. Ideea e că și peste 20 de ani tot așa o să arate și s-a păstrat frumos ornamentele astea nochițe, are un torpedou clasic cu buton. În zona aceasta un schimbător short shifter, are cursa mult mai scurtă decât la alte BMW-uri. Alcantara pe partea asta, controllerul clasic de multimedia, un suport de pahar, un mic spațiu de depozitare, o navigație care este de fapt un display și are pentru acest motiv partea asta de CD-DVD în partea de aici, o climatizare care este pe două zone și în rest simplu, normal, până și aici are un alcantara, închidere heliomată la oglindă, niște parasolare mai micuțe așa și cam atât, că nu sunt niște detalii la care să stai să te uiți, dar o persoană care nu-i fan condus ar zice, n-are nu știu câte butoane, nu e dotat, nu-i ce trebuie. Ăsta e genul ăla de mașină la care tu vezi drumul și simți restul mașinii, asta contează. Și dacă ne uităm la ea, totuși are un pilot automat, are niște faruri cu lupă, comenzi pe volan, climatizare, o navigație, adică nu e o mașină slab echipată. Ce mai îmi place la generația asta, frâna de mână. Și are pornire la buton cu această cheie care are un breloc superb, care se potrivește și îmi place că are unul din anii importanți din firmă. Și efectiv în mașina asta se coboară, nu se urcă. Drăguț și pedalierul. Ca să pornești motorul, pur și simplu apeși aici cheia. Are un sunet oarecum de diesel când rotește demarorul. Acel aspect clasic de afișaj care se poate schimba din partea aceasta de aici. Vezi diverse consumuri, viteze medii și ai câteva informații suplimentare din partea asta de aici. Și în momentul în care apeși butonul acesta, poți vedea ecranul că pivotează, nu este însă cine știe ce lux, să zic așa, și observ că nu are acele butoane cu reglaj pe partea asta de mână și este iDrive-ul clasic din anii ăia, cu control pe climatizare pe partea aceasta de aici, cu navigație pe DVD, sistem infotainment cu CD, toate cele, și ai de asemenea niște informări pe partea centrală de unde poți să faci diverse reglaje. Personal nu pot să zic că mă încântă, că nici nu e ceva ce aș căuta la o asemenea mașină, însă îmi place că merge în continuare, asta cred că este ceea ce contează cel mai bine. Încălzire în scaune în partea aceasta de aici, cu tasta aceea clasică pe care poți să programezi recircularea la mașină și cam atât. În rest, asta e frumos la el. Da, mai rare întâlnirile astea, pentru că nu le găsești în configurațiile astea și de-aia zic că nu e vorba de 0-100 de asta, e vorba de culoare, că de multe ori când mergi cu mașina și te concentrezi pe un singur parametru, consumul, reprizele, dar individual, nu e ce trebuie. Pierzi restul mașinii, nu știu, nuanțele. Și mi se pare că e mult mai interesant să o analizezi global, toate chestiile astea. Evident că vor fi chestii de revers, dar mă uit ce ușor pleacă de pe loc. Și dacă nu schimbi exact când trebuie, nu potrivești turațiile, mașina scutură. Dar cum se aude în ture? Iar zona de rev matching este ce trebuie. Și mașina este un kart foarte mișto. Nu are aceeași, să zic așa, ușurință pe viraje precum un Civic Type R, care e mai ușor. E o mașină mai eficientă mecanic prin faptul că grupul propulsor, cutia, diferențialul, motorul sunt grupate și e tracțiune față. Dar clar, asta prin faptul că te împinge și
ai o punte care se ocupă de tracțiune și cealaltă de direcție, o face să fie cumva mai gustoasă ca mașină și are un iz de cruiser, nu e o mașină care să-ți rupă capul. Evident că poți să o faci să facă drift, oprești Dynamic Traction Control-ul și ea va merge, dar pierzi efectiv esența mașinii dacă stai să te apuci să faci genul ăsta de mers. Ok, fă-l pe ploaie, într-o parcare, chestii de genul ăsta, dar uite, acum am 40 la oră. Ascultați timbrul ăsta vocal pe care motorul are. Nici nu trebuie să mergi repede ca să te bucuri de ea. Și e interesant că inclusiv în treapta a treia trage asta pentru că are distribuție variabilă, are sarcina reglată de Valvetronic și are această galerie DISA. Și e un motor care respiră bine, dar nu are incisivitatea unui motor cu, să zic așa, valve lift variabil în trepte, cum este cel de Honda, care e mai exploziv, doar că nu e un motor la fel de rafinat la turații mici și de-aia se simte puțin mai neplăcut în anumite situații de mers de zi cu zi. Nu e o motorizare care să consume puțin, asta este clar, dar se conduce extrem de plăcut. În momentul în care pleci cu ea și cu a doua de la relanti, trage consistent până la capăt și este un motor care față de altele se turează destul de mult, 7200, și de asta au trebuit să refacă mișcarea Valvetronicului. Este cel de generație 2. Din păcate, momentan, cel puțin o să fac chestia asta la întors. Ba da, pot să fac acum. Este pur și simplu simfonie. Diferențialul lucrat ajută pentru că elimină patinarea roții din interior și pur și simplu te poți da cu ea cursiv pe viraje, dar repet, nu e o mașină care să rupă efectiv, să zmucească. Se întinde foarte frumos la drum. Și ce îmi place față de exemplu de un 325 E46 este transmisia, care e mult mai cursivă. Este scurtă în trepte și asta o face să fie mai plăcută la reprize, pentru că mestești mai mult în schimbător și poți să potrivești cumva sarcina motorului mai bine. Este pur și simplu excelentă. Extraordinară mașina. Adică îți oferă niște senzații pe care sincer alte mașini nu le oferă, care chiar au cifre mult mai bune. Dar aici nu e vorba de cai putere. Are suficienți, nu este lentă, dar nu e cea mai rapidă, însă sincer îl prefer în fața unui turbo. Ăla e în alt fel, nu știu, e alt tip de motorizare care nu se pretează neapărat pe toate senzațiile astea, preferințele, să zic așa. În niciun caz să nu mă înțelegeți, foarte mișto e în 54 și în 55 la partea de condus, se aud încă frumos că totuși sunt niște șase în linie, dar parcă n-au tonalitatea pe care acest motor o are. E genul ăla de mașină care are un cuplu liniar și nu simți neapărat niște reprize. Un 2-3D este mai înțepat la senzație, doar că dacă te uiți la AC, se cam schimbă situația. Adică nu e o mașină lentă deloc, deși mi se pare că într-un fel nu e mai rapidă decât ceea ce conduc eu de zi cu zi, dar mi se pare mai rafinată pe partea asta de exploatare a reprizelor. E o mașină foarte versatilă în plăcerea condusului. Nu le are însă cu partea de consum și de asta proprietarul e tânăr, a zis să se bucure de ea o perioadă și până la urmă a luat decizia de a o vinde. Pentru că a spus că are alt stil de viață acum și dorește o mașină care să fie cumva mai spațioasă, mai confortabilă. S-a bucurat de asta, a îngrijit-o, așa că mașina va fi la un moment dat de vânzare. Nu știu dacă fix acum are anunțul postat, cred că cel mai bine o să pun linkul lui de Instagram în zona de comentarii. Păi, dar cum se aude? Deci e un motor minunat și am mai condus motorul ăsta pe un 525 și pe 523, doar că nu e la fel ca implementarea de aici. Acolo erau automate, au evacuările domolite, nu are admisia asta pe 3 stadii DISA și nu e la fel, nu știu, mi se pare că pur și simplu nu e același lucru
E foarte mult contează chestia asta de percepție la aceste mașini, o treabă pe care nu mulți o înțeleg. Și mulți au impresia că doar anumite motorizări, doar anumite mașini sunt ce trebuie. Nu mi se pare relevant. Uite și tu ce drum. Trage mișto și un diesel aici, dar nu-i ca asta, nu are același vibe. El a avut diesel înainte, a avut un 2000 TDI pe un Leon și a zis, bă, foarte mișto mașina. Era uneori mai stabilă ca asta pe partea de suspensii, dar a zis, bă, mi-au zis prietenii, încearcă și o aspirată. Și a găsit-o pe asta, în timp ce la vânzare erau maxim 15 în Germania și n-a regretat. Adică a zis, e o etapă a vieții pe care am trăit-o cu mare plăcere și acum simt că e nevoia să-i dau drumul. Dar această filmare nu se întâmplă pentru că mașina e de vânzare. Am zis să menționez chestia asta că poate un pasionat va vrea o mașină cu adevărat interesantă. Ce e interesant că deși un motor care merge fierbinte, totuși la un condus mai alert cum este acesta, va deschide termostatul controlat electronic la 80 de grade în cea mai joasă temperatură, nu la 112 cum e pe modul Eco. Excelentă mașină, adică pe partea asta de ajută foarte mult diferențialul. Și îmi place că e îngustă, te înscrii destul de ușor cu ea în viraje și prin faptul că are treptele scurtate, sunt curios dacă și diferențialul are cumva o coroană mai mică, mai mare de fapt, și dacă are un raport diferit, în sensul în care e mai scurt. Pentru că mi se pare că are un zvâc pe care în general motoarele astea nu l-au. 325 pe care l-am condus nu mi-a lăsat aceeași senzație. Da, un B58 o rupe în două pe viraje, dar e un motor modern, ăsta e un motor nostalgic. B58 încă nu și-a spus toată povestea. Va fi un motor foarte mișto însă la clasice, pentru că va ține. E un motor bine făcut, doar că fiind turbo parcă are o anumită lentoare în accelerație la răspuns. Ăsta fiind aspirat, bam, ai apăsat și se întâmplă, e instant. Dar nu are incisivitatea motoarelor clasice aspirate mai vechi, cum e M20 sau K-urile de Honda, care au un răspuns, respiră mai bine. Sunt niște motoare interesante pe partea asta de răspuns. Dar e, bă, e într-un fel mașina. Și poate să meargă și ușor ca cruiser. Repet, n-are cele mai mici consumuri. Acum, de exemplu, am 17% afișat. E un consum care n-a fost resetat și bănuiesc că e făcut pe ceva viteză mai mică, 37 de km pe oră medie. Dar ce contează? Miles per gallon, nu miles per gallon. Și foarte mișto schimbătorul, pentru că având un traseu din acesta, bă, boss, e și dublă, e continuă, e curbă. Într-adevăr, stai în dubă, e sus, dar uite, nu e ok să faci depășiri pe partea asta, pentru că deși vezi bine, nu e legal, nu e ok să te bagi în situația asta. Și aia, mulți cu dube merg foarte neîngrijit. Și revenind la schimbător, are o timonerie foarte ușurată, pe lângă faptul că este scurtă. Și da, un indiciu că e o mașină intensă e că camerele s-au mai mișcat. Și foarte ușor, dar inferioare. Îmi place la nebunie senzația asta de penalizare pe care ți-o dă. Adică dacă nu schimbi viteza exact când trebuie, mașina taxează, tânc, scutură. Este foarte tare. Nu știu dacă ați observat prin Belgia, la ei se numește politie, poliția. Și există motocicliști care au BMW-uri R1200 RT, exact ca alea de poliție, și au niște veste verzi, exact ca polițiștii, pe care scrie polite, adică politicos în engleză. Și când îi vezi, te dai la o parte, ai impresia că sunt polițiști. Dar de fapt ei sunt niște simpli participanți la trafic. Bă, dacă aș locui în Brașov, da, ar fi o zonă foarte mișto de teste, deși în capătul acestei șosele este o zonă foarte controversată a Brașovului, respectiv cartierul, dacă pot să-i spun așa, Gârcini din Săcele, prin care am trecut și recunosc că acolo treci un pic cu inima strânsă, pentru că
E o comunitate cu probleme și nu neapărat comunitatea e problematică, cât relațiile dintre acea comunitate și restul. Și s-au scris multe articole pe tema asta. E un haos generalizat acolo și îmi pare rău să văd că există secesiunea asta, că până la urmă există conviețuire în pace între etnii și părerea mea că se poate trăi în liniște oriunde. Dar cum ar fi să iau, poate fac o dată treaba asta, să iau la ride sharing un tip în dreapta și să conduc cum am condus acum, cred că s-ar speria un pic. Da, aici, uite, am auzit un 3000 diesel foarte bine întreținut care a trecut pe fundal când filmam. Am filmat și din ăla, doar că parcă tot asta îmi place mai mult și frânoaca asta de mână care e până sus, dă în doi din cot. Bă, e ce trebuie, este o mașină minunată și nu știu, nu mai sunt la fel făcute asta, adică foarte puține mașini mai sunt acum în acest stil. Să fie făcute așa super intens pe partea asta de condus, de sunet, de senzații. Mai e Mazda MX-5, sunt BMW-urile astea noi, dedicate cum a fost M2-ul, ceva cu B58, dar ușor, de preferat tracțiune spate, cutie manuală, genul ăsta de mașină. Toyota Supra. Dar nu mai era lor, nu știu, adică în mașina asta parcă am regăsit așa un pic de Honda S2000. Însă nu are, să zic așa, vârtozitatea aia pe care o vezi la anumite mașini sportive aspirate. Cum sunt cele de turație foarte înaltă, tot felul de karturi din astea, senzația aia de franțuzească tracțiune fața aspirată, de aia de dă cu tine de pământ, Saxo, C2 VTS. Dar e mișto în alt stil și de asta cred că e foarte important să analizezi mașinile după ceea ce îți transmit. Și mi-a cam transmis mașina asta. A meritat drumul până la Brașov, că oricum am venit cu o altă mașină într-o notă total diferită de aceasta pe care vreau să o filmez mai încolo în peisajul acesta, dar nu aici, pentru că ai o mașină elegantă, vreau să mă îmbrac frumos și poate ați sesizat un pic de zgomot de fond și nu e chiar cel mai potrivit loc aici, dar pare un loc foarte drăguț, nici n-am reținut cum se numește, Il Rifugio. Undeva după Săcele, pare ca o mâncare italienească și cafea bună. Cel puțin apa minerală e foarte bună, că am probat. Băi, mulțumesc tuturor și hai mă să cumpere cineva mașina asta. Sincer, dacă n-aveam mașină și eram în căutare, cred că aș fi făcut pasul cu asta. Dar am altă mașină de care sunt drăgostit și nu o voi vinde niciodată. Maximum voi lua altceva peste, în plus. Dar Honda nu va pleca din peisaj niciodată pentru că n-are nicio treabă cu performanțele. Pur și simplu m-am atașat de acea mașină, este mașina care m-a făcut să o iau pe calea YouTube-ului și din motivul acesta nu o voi da niciodată. Hai în zona de comentarii că sunt chiar curios cum percepeți acest BMW de cunoscător și cine a înțeles mașina are respectul meu suprem, suma respectelor, cum se spune pe scările de bloc de foști funcționari. Pentru că o înțelege și știe ce transmite. Și nu e vorba de cai, nu e vorba de aspect, de jante, e vorba de tot contextul. Și, repet, cine trebuie să înțeleagă, va înțelege. La revedere!